Vă salut, dragi prieteni! Iată-ne la a doua parte a videoclipului despre maceratul de urzică. Au trecut 7 zile, este gata. Haideți să vi-l arăt și dumneavoastră. Să vedeți textura, mai are câteva spume, dar miroase destul de rău. Acest miros fiind semnul că el este gata și poate fi aplicat în grădina noastră. Pentru început, haideți să vedem care sunt proporțiile de diluare și cum anume îl pregătim. Aveți nevoie de o strecurătoare și un recipient în care să-l filtrați efectiv sau strecurați. După ce l-ați strecurat, zama aceasta rezultată o puteți depozita în bidoane, într-un loc răcoros, cu dopul întredeschis. Puteți să le depozitați chiar și într-o găleată acoperită, nu este nicio problemă. Care sunt porțiile de diluare? Așa cum îl vedeți dumneavoastră aici, pentru a-l folosi ca îngrășământ, 1 litru de macerat de urzică pentru 10 litri de apă. Am aici o găleată de 10 litri de apă. Această cană are 1 litru. Exact cum v-am arătat, 1 litru de macerat de urzică la 10 litri de apă. Și această soluție o putem aplica plantelor în grădina noastră. Și o să vă arăt imediat cum. Dacă doriți să-l folosiți ca fungicid sau ca insecticid, acest macerat de urzică trebuie să-l lăsați la fermentat 3 zile. După 3 zile, stropiți plantele cu el așa cum este, fără să-l diluați. Foarte important să fiți atenți la plantele care sunt sensibile la fier. Spre exemplu, roșiile sau trandafirii. Pe aceste plante nu-l aplicați direct pe suprafața frunzelor a plantei efectiv, ci aplicați-l la rădăcină pentru că nu este nicio problemă. Cum folosim acest macerat? Este foarte simplu. Folosiți o cană, are în jur de 200-250 de ml și aplicați-l la tulpina plantei odată la 2 săptămâni. Teoretic, dacă aplicați mai mult, nu are cum să-i facă rău pentru că este un produs natural. Poate fi aplicat la toate legumele din grădina dumneavoastră, la toți pomii fructiferi, arbuști sau plante ornamentale, nu este nicio problemă. El va acționa perfect în toate cazurile. Și acum haideți să vedem ce este atât de special la acest macerat și cum anume acționează el în grădina noastră. Așa cum v-am spus într-un clip de-al meu anterior, urzica este cea mai hrănitoare plantă de pe pământ. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în țesuturile ei găsim o multitudine de substanțe nutritive necesare dezvoltării vieții. Și secretul este cum putem să extragem noi aceste substanțe într-un mod natural pentru a le folosi în beneficiul nostru. Foarte simplu, exact cum ați văzut dumneavoastră, prin acest macerat de urzică și anume prin procesul de fermentație. Cum se întâmplă acest proces de fermentație? Foarte simplu. Drojdile care sunt omniprezente în jurul nostru acționează în momentul în care găsesc un microclimat benefic asupra plantei și consumă zaharurile din țesuturile ei. Consumând aceste zaharuri, ele eliberează celelalte substanțe nutritive și le lasă în acea zeamă, cum ați văzut dumneavoastră acum. După cum bine știți, îngrășămintele chimice slăbesc imunitatea plantelor. Orice tratament chimic slăbește planta, că e îngrășământ, că e fungicid, că e insecticid, orice, i-a slăbit imunitatea. Ei, ce se întâmplă prin acest proces de fermentație? Să vă explic. Prin procesul de fermentație, urzicile elimină niște enzime, care enzimele acelea, intrând odată în contact cu planta, acționează la nivel molecular și activează o moleculă numită elicitul. Acea moleculă este direct răspunzătoare de sistemul imunitar al plantei. Deci, efectiv, maceratul acesta de urzică, în afară că hrănește planta cu toate substanțele care are nevoie să se dezvolte, acționează direct asupra sistemului imunitar și face planta imună la factorii externi. De aceea funcționează maceratul de urzică. Este foarte simplu.
În concluzie, acum fiecare face cum crede de cuvință. Eu am o grădină mică. Probabil că grădinile mari nu pot folosi atât de multe produse bio. Dar am observat și eu, cât și dumneavoastră, că în ultimii ani soiurile noastre aclimatizate în această țară au început să dispară. Pomi fructiferi străini, legume străine, pe care le atacăm tot timpul cu chimicale și noi, în loc să întărim planta, să o aclimatizăm astfel încât să avem niște roade sănătoase, noi nu facem altceva decât să îi slăbim imunitatea și să ne otrăvim pământurile. În concluzie, încercați acest macerat. V-am spus, a fost interzis în câteva țări, s-au dus bătălii mari pentru el și vedeți cum funcționează. Eu zic că o să rămâneți uimiți. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați la acest canal, activați și acel clopoțel, este gratis, nu vă costă nimica, și să ne vedem cu bine la următorul videoclip. O zi bună vă doresc!